rochii negre din garderoba mea pe care le puteți folosi ca inspirație pentru evenimentele din vara aceasta. Prima rochie este această rochie neagră midi pe care o am de pe Trendyol și mi se pare perfectă pentru acele momente când nu știi în ce să te îmbraci la un eveniment. A doua recomandare este o rochie mini cu extra detalii. Din păcate o am achiziționată dintr-un magazin local acum un an sau doi, deci nu vă pot da un link sau un site. Dar puteți fura modelul și să-l faceți la un atelier. A treia recomandare este rochia lungă. Pe aceasta deja o știți, o am de pe Shein. Dacă nu ați văzut clipul, vă las aici codul. Efectiv, o ador și îmi place cum arată și la spate și are o trenă superbă. Dacă nu ați văzut clipul cu rochia, puteți să-l căutați în feed. Este divină! Dacă v-a plăcut acest clip, nu ezitați să-mi dați un follow pentru a fi la curent cu următoarele clipuri.